Salutare YouTube, bine m-am găsit la un episod de pe acest canal. Astăzi vom face un episod de Minecraft, joculețul care, va fi o serie foarte lungă pe acest canal. Astăzi vom face, nu pe lumea noastră de survival, ci pe o lume de creativ. Deoarece am promis în episodul trecut că voi face, pe lumea aia. Așa că dacă să mai vreți astfel de episoade, dați like și subscribe, apăsați pe clopoțel să-mi primiți toate notificările de fiecare dată când postez. Da? Eu voi începe videoul să vă arăt cele. De fapt, erau 3, dar deja le-am unit. Și uitați-vă și voi, uitați ce drum lung. Și acolo e. Am mai făcut și această dita casă. Acesta este camera prin care intri. Mă duc să distrug ușa, deoarece m-am gândit să fac cât mai multe, dar mai bine fac unite. Și voi uitați-vă atent că, uitați că sunt mai multe. Mai multe case, camere și cel mai ales locul, mijloace de transport sunt cu mult mai multe. Uitați-vă. Scuzați cu sunetele din fundal, dar v-am spus în episodul trecut de asta, așa că eu sper ca voi să mă înțelegeți. Și mai întâi de toate, că vom construi foarte mult pe acest episod, voi face turul casei astea mari. Deoarece dacă fac tot episodul, că vă fac tur la toate cele 3 în total. Și voi face la cea mai mare și cea mai importantă. Uitați-vă aici, pentru că, eu încă nu am început să construiesc, cred că episodul următor în această lume, cred că voi începe să construiesc toată casa. Și puteți în comentarii să-mi scrieți ce construcții vreți să fac. Uitați-vă acolo, mai este, ne ducem pe aici. Vedeți și voi. Așa. Uitați-vă. Aici, frumos. Și este o saună, ca la boieri. Înțelegeți. Acum, noi ne vom duce să construim buticuri pe sus. Adică să construiesc buticurile de sus. Cu, nu știu, pâine, carne și produse alimentare care orice om trebuie să le folosească. Uitați-vă, aici este unirea, adică din camera aceasta, te duci în colț și te duci în părțile celelalte. Să fac aici frumos, cu scări, fără alte curgături. Stați puțin, voi opri puțin videoul, trebuie să fac ceva. Când vă voi întoarce, continuăm videoul, așa că facem o pauză. Am revenit să continuăm. Aici vom face, cred că un butic pentru pâine, deoarece toată lumea are nevoie de așa ceva. Așa. Faci intrarea. Frumos. Așa. De fapt, să fac puțin mai mare. Așa.
Uitați, avem nevoie de asta și o bucăți de pâine. Vom face un chest, dar un singur chest, dar unul mai mare, înțelegeți, cu pâine. O să am de împlut. Când îl voi umple, trebuie să-l umplu. Când îl voi umple, vom continua videoul. Să țin, mă voi întoarce imediat. Așa, am terminat de umplut chestul. Acum vom face un alt butic. Nu pe aici, prin părțile celelalte. Că uitați-vă aici. Trebuie să facem și aici, frumos. Nu o să umplem chesturile, deoarece ne ia foarte mult. Deja următorul episod va fi tot umplut. Așa, nu va trebui unul atât de mare. Vom face un, cum să spun eu, un butic cu ouă, deoarece am foarte multe ouă de la găini și vreau să scap de ele, cum să spune. Uitați-vă, îmi duce să-l atacăm. Acum nu ne va face nimic. Nu știu cu ce ne va ajuta, că eu știu ce e asta. Se găsește în iad, din luminile ale. Nu ne va fi de folos astfel de lucruri. Așa. Am luat asta în timp ce umpleam coșul de pâine. Ouă am, așa că nu asta. Și punem un ou și un chest și niște garduri. Peste destul de curând vă spun un fel de, cum să vă spun eu, un lucru care sunt șanse să meargă sau să nu meargă. Eu poate voi face un videoclip cu prietenul meu, care i-am spus cred că și în canalul acesta i-am spus, canalului de YouTube, unde v-am spus să vă abonați, dacă o să vă placă. Voi face, cred că, un parteneriat cu el, voi face un episod cu el. El nu va face cu mine, deoarece cine s-a uitat știe că el nu vorbește în episoade, joacă doar Brawl Stars singur. I-am propus, să spun așa, să facem parteneriat împreună și pe canalul lui. El a spus când va mai avansa, așa că abonați-vă la el, deoarece vom posta videouri extrem de interesante împreună, dacă ne întâlnim, că pe COVID nu prea ne putem întâlni, așa că 3 zile voi sta la el, așa că să dați geană pe canalul meu, deoarece vor fi niște videouri senzaționale. Asta în dependență dacă o să vrea. Dacă nu, eu nu știu. Sper să vrei. Și acum cred că vom vinde carne. Aici. Și cred că mai am un butic, îl voi termina și voi încheia videoul, deoarece acum trebuie să mă pregătesc de un lucru foarte important. Mai am încă 16 minute. Adică, video se va procesa încă pe atunci.
De 10 minute, da, acum vom încheia. Așa. Vom distruge puțin, frumos. Vom vinde acum voi vedea ce este, deoarece vreau să vând ceva mai frumos, mai unic, să spun așa. Putea să vând pește acum, deoarece nu prea am vândut. Și de ce? Nu strică, nu strică. Un semn aici și un chest. Așa, aici vom încheia video. Dacă v-a plăcut, știți voi ce trebuie să faceți. Eu am fost Vlad, ne vom vedea data viitoare.